Salutare! Acesta este un episod din Minecraft în care o să vă prezint Minecraft 1.7.2. Uitați, am intrat pe single player. Hai să creăm o lume nouă. Creativ. Da, așa plat, ca să nu dureze mult, că eu am lag am lag dacă nu sunt pe flat. Așa. După câte vedeți, intră. Așa. Așa, am intrat. Ia să vedem să nu mai avem lag. Setări video. Ia să ia distanță. Jos. Așa. Așa, deci ce a băgat nou? Mai întâi, uitați, lemn. Ba nu, acesta cred că era. Nu știu. Lăsați. Uite, lemnul. Nu lemnul ăsta. Care era lemnul? Ăsta era din stejar negru. Lemn din stejar negru. Așa. Apoi, florile. A băgat alium. Orhidee albastră. Mac. Margaretă. Lalea roz. Lalea albă. Lalea roșie. Lalea... nu, asta e portocalie și asta e roșie. Și asta e azuriu bluet. Și... copăcei. Am mai băgat. După câte vedeți, încă nu-i terminat. Uite, mai are și buguri pe lângă aici. Stai, îmi cer scuze, să scot sonorul. Hai mă, lag. Unde e muzica? Sunete jos. Jos. Gata. Așa. Și acum o să vă prezint ce era blocuri, geamuri. Așa, deci asta e gheață, asta era dinainte. Uite, de aici începem. Sticlă albă, sticlă portocalie, de toate felurile. Le vedeți doar. Așa. Am mai băgat asta, gheață comprimată. Ia să vedem ce face. Și uitați și lemnul ăsta, cum să-l uităm. Ia. Gheață comprimată. Oare ce face gheața asta? Nu contează. Așa. Frunze de junglă. Ce-o mai băga? Nu. Știam cum mai băga ceva nou. Geamuri de astea. Mi-am amintit. Și de astea. Aleu. Asta nu v-am arătat. Îmi cer scuze. Ne-am găsit. Așa. Și geamuri de astea. Panou de sticlă. Am mai băgat nou de toate felurile. În rest, cam atât. Și pești, am uitat să vă zic. Pește gătit, pește balon, pește clown, somon crud și somon gătit. Cam atâta a fost pentru azi. Dacă v-a plăcut, dați un like, subscribe sau un coment. Uitați, au băgat și cărți, momeală. Cum ziceam, să-mi dați un like sau etc. Atât a fost episodul de azi, bye!